Bună seara! În primul rând, vreau să explic pentru ultima oară de ce mă prezint așa, cu mâinile în buzunare, cu tricou de depresiv pe mine. Eu sper ca oamenii să nu mai fie atât de tributari hainelor. Adică să uită mai puțin la haine și mai mult la esență. S-a înrădăcinat în ideea că un maestru spiritual, un om înțelept, un ar trebui să fie într-un anume fel, greșit. E foarte important să ai capacitatea de a percepe adevărul, indiferent că e spusă de un om îmbrăcat în zdrențe, sau că este îmbrăcat în haine de episcop, sau că este îmbrăcat în haine de călugăr. Și de asemenea trebuie să ai puterea de a discerne adevărul, indiferent că, mă rog, auzi cine știe ce lucru bun despre omul respectiv. Și ca să vă dau un exemplu, Apostolul Petru era, nu era Petru, că era Apostol al Mântuitorului, da? Și este întrebat, cine crezi tu că sunt Petru? El spune, eu cred că tu ești Mesia, Hristosul care trebuia să vină. Fece de tine, numele tău va fi Petru, pe tine îmi voi întemeia biserica. Bun, nu trece mult timp și Iisus spune lui Petru, o să trebuiască să mă duc în Ierusalim să fiu crucificat. La care Petru spune, dar de ce să mergem noi în Ierusalim, că putem să stăm aici pe munte, să ne facem niște căbănuțe, să trăim? Și Mântuitorul îi spune, înaintea mea, înapoia mea, Satan. Care e ideea? Prin gura unui om poate să vină și adevărul și neadevărul. Și atunci, eu aș fi foarte fericit dacă fiecare dintre noi am avea puterea de a discerne binele de minciune, binele de rău, adevărul de minciună. Și atunci, eu nu să mai fim niște simple marionete, pentru că vom putea să avem acces la libertatea conștiinței noastre, până la urmă. Deci, astăzi seară o să vorbim un pic despre principiul feminin. Intenția mea era inițiat să vorbim cu doamne, dar m-am decis să sparg eu gheața, special că eu am scris prima oară despre feminitate și pentru că mă rog, așa s-au potrivit lucrurile. Și voi începe prin a spune că principiul feminin face parte din noi. Principiul feminin există pretutindeni și în orice. Trăim într-un univers bipolar și acest univers bipolar automat are parte și de principiul și e format și din principiul feminin și din principiul masculin. Și din Terra, adică Maica Gea, care e principiul feminin, și din Soare, care este principiul masculin. Deci, automat suntem înconjurați de principiul feminin, viața însăși este principiul feminin. Și atunci m-am gândit că ar fi bine să înțelegem de ce e important să integrăm acest principiu. Integrarea feminității nu e importantă numai pentru evoluția spirituală a femeilor, ci și pentru evoluția spirituală a bărbaților. Da? Pentru că acum cel mai afectat este femeile, o să vorbim un pic despre femei. Integrarea feminității e foarte importantă pentru o femeie. De ce? Pentru că o femeie este femeie ca să aibă lecția feminității. Deci automat te naști femeie, tocmai ca să înveți atributele principiului feminin. Atributele principiului feminin nu vrea. Atributele principiului feminin sunt 1. Blândețe.
2. Toleranță. Trei. Mă rog, ar trebui să începem cu prima. Iubire. Dacă atributul principiului masculin este rațiunea, atributul principiului feminin este iubirea. Blândețe, toleranță, înțelegere. Cinci. Răbdare. Șase. Care mai? Îngăduință. Și etc. Mai sunt. Deci, automat, o femeie, deci un spirit care se naște să femeie, are această, și una dintre cele mai importante, maternitatea. Este un atribut al principiului feminin. Deci, automat, o femeie trebuie să integreze aceste principii. Automat. Mai este una. Rezistență. Prin asta înțelegem. Rezistența la durere, rezistența la efort, rezistența la... Principiul feminin este mult. Principiul Yang. Principiul Yang este exploziv. Principiul Yin este rezistent. Mai departe. Nu. Să nu uităm că pe planeta Pământ a existat și matriarhat. Deci nu întotdeauna, să zic eu, femeia a fost socotită inferioară. În general, femeia a început să fie considerată inferioară pe măsură ce s-au răspândit religiile monoteiste. Și prin monoteism înțelegând iudaismul, creștinismul, mahomedanismul, în care, într-adevăr, femeia este socotită inferioară. Există o cauză, mă rog, aceea de la începutul lumii, așa zisă cădere a Evei, da? Care a făcut ca femeia să fie socotită inferioară bărbatului, dar această problemă s-a perpetuat de-a lungul mileniilor și a ajuns până în ziua de azi. Deci, propriu zis, femeia hai să zicem că de foarte mult timp, ca să nu zic, de când există această... De când există civilizația... deci ultimul tip de civilizație. Deci asta înseamnă vreo 7.000 de ani. Da? Vreo 7.000 de ani există această idee că femeia este inferioară bărbaților. Nu. Nu există. În primul rând că Trinitatea este specifică creștinilor. Și nici catolicismul, nici ortodoxia nu recunosc principiul feminin divin. Nici măcar, cum se cheamă, nici măcar bisericile evanghelice nu au ajuns să înțeleagă de existența principiului feminin divin ca fiind, făcând parte din Trinitate. Ori una dintre problemele care trebuie schimbate, apropo de subconștientul colectiv, de gândire, de bărbați, pentru că, până la urmă, tot ce ține de Trinitate este condus de bărbați. În afară de Biserica Anglicană, mi se pare unde că există femei preot, în rest sunt numai bărbați. Deci, automat, nu se recunoaște existența principiului feminin divin, deși noi ne închinăm Maicii Domnului, iar catolice se închină Fecioare. Dar nu o propovăduiesc ca parte integrantă din Trinitate. O privesc undeva exterior. Duhul Sfânt neutru, Fiul masculin, Tatăl masculin, dar Maica Domnului pe undeva pe acolo. Nu am înțeles întrebarea. Nu înțeleg întrebarea. Cât de mult ne influențează astăzi faptul că femeile au fost private de anumite drepturi de-a lungul istoriei? Foarte mult! Păi, foarte mult de ce? Pentru că femeile au fost considerate... faptul că n-au
a avut drept de vot. Faptul că femeia, mă rog, a fost considerată mai sărăcuță cu Duhul. Faptul că femeia a fost pusă la cratiță. Faptul că femeia n-a fost... Nu i-a fost îngăduit să învețe cum se întâmplă și acum în statele musulmane. Dar, știți, până și la evrei, femeile n-au voie să învețe cărțile sfinte. Nu știu dacă li s-a dat voie acum să învețe cărțile sfinte, dar știu sigur că n-au voie să învețe cărțile sfinte. Deci, automat, femeile au fost private de o anumită cunoaștere. Faptul acesta, evident că se repercutează la nivelul zilei de astăzi, pentru că vrem, nu vrem, femeile au în ele, pe lângă sinele lor, și subconștientul profund, subconștientul de grup, care este o sumă a gândirilor. Această sumă a gândirilor s-a făcut nu numai de acum, s-a făcut în milenii. Deci, automat, femeia, în orice neam, în orice țară, este tributară, subconștientul de grup al feminin, este tributar obiceiul acelui popor. Deci, automat, femeia din țara noastră va fi altfel decât femeia care e în Germania sau care femeia care este în Statele Unite, etc. Ori privarea drepturilor a femeii în trecut, când era considerată că nu are voie să trebuie să facă ce vor părinții, că trebuie să facă ce trebuie soțul, automat i-a creat niște probleme de stimă de sine și niște probleme de manifestare a propriei voințe în ziua de astăzi. Deci sunt cam lipsite unele de voință, mă rog. Asta este... Femeile tind să se îndrepte către profesie și către carieră, tocmai ca să-și capete independența. Ele și-au dat seama că nu este o soluție să stai lângă un bărbat, să stai să-ți dea un bărbat ce? Să-ți dea bani de ciorap, etc. Și atunci s-au gândit că mai bine să... Și plus că este foarte greu să stai cu cineva și să depinzi de omul respectiv. Să nu ai, eu știu, posibilitatea să pleci când n-ai mașină ta, să nu ai posibilitatea să pleci când n-ai bani, să n-ai posibilitatea să-ți cumpăr ceva pentru că n-ai banii tăi. Ei, din cauza asta, femeile au sesizat treaba asta, au văzut în familiile lor ce înseamnă să ai o mamă care e întreținută de tată și care nu prea poate să spună foarte multe pentru că cel care are bani de obicei decide și în familie. Așa se întâmplă. Ăla are dreptul de veto. Și atunci s-au hotărât să fie ele independente și s-au gândit să-și facă o carieră, ca să-și câștige niște bani. E evident că asta influențează familia. Păi de ce? Păi nimeni nu-i convine să aibă o femeie care, în care investești, da? Și la un moment dat se duce că și ia concediu de maternitate, facem copil, stă 2 ani, iar mai facem copil, mai stă 2 ani și ții acasă, de fapt, un post ocupat cu o femeie care are 4 ani de zile de stat acasă. Și atunci, evident, femeile sunt câteodată obligate să aleagă între carieră și familie. Plus că dacă ai... Nu prea îți convine să ai o femeie care pleacă dimineața și vine la 9 seara, că nu știu ce balanțe are ea de închis și nu știu ce servicii, și mai pleacă și prin țară nu știu când, și mai pleacă și prin nu știu ce congrese, și stă și nopțile pe acolo, vorba aia, nu prea îți convine ție ca bărbat. Și atunci, de obicei, femeile care aleg cariera, o aleg în detrimentul familiei. Spre deosebire de bărbați care sunt mai liberi din punctul ăsta de vedere, pentru că, mă rog, bărbatul nu trebuie să fie el, să aibă grijă de copii, femeia este legată de un copil. Un copil nu poate să trăiască fără o mamă până pe la 5, 6, 7 ani. Pe când fără tată, nu e nicio problemă. Marea majoritate a femeilor care vin pe pământ sunt spirite de bărbați. Pentru că așa se întâmplă. Se produce o rotație a spiritelor. Sunt spirite de femei care devin bărbați, sunt spirite de bărbați care devin femei. De ce? Special ca să-și armonizeze și să-și integreze principiile. Da? Aici vorbim de principiul feminității. Dar câteodată și bărbații trebuie să învețe să fie bărbați, că sunt preminimii, eu cresc cu mamele lor de fost lor și automat ei nu mai sunt bărbați. Și uită, bărbații au uitat să fie bărbați, mai știu ce să facă cu femeile. Ori, cum să vă zic eu, femeia, până la urmă, este pe pământ să fie, să învețe să fie femeie, ori e clar că cine are nevoie să fie femeie dacă nu un spirit care de cele mai multe ori e yang.
Evident că cele mai multe care vin la mine în cabinet și spun, știți, sunteți un spirit masculin, cum eu, știți, nu prea vă place că sunteți femeie, cum mie, mă refer la persoane care nu sunt încă trezite spiritual, dar o persoană care e trezită spiritual deja simte că ceva nu e în ordine, că ea îi place mai mult să lucreze cu șurubința decât cu să croșeteze, că îi place mai mult să dea cu ciocanul sau să schimbe prizele decât să facă curat, să calce sau să mai știu eu ce. Păi e o grămadă de probleme. Orice dezechilibru yin-yang afectează la un moment dat organele interne. Pentru că sunt organe yin, organe yang. Și atunci, un dezechilibru yin-yang automat afectează organele tributare. Fie pe cele cavitare, fie pe cele parenchimatoase. Deci, mă rog, nu vreau să intru la minute, dar cert este că un dezechilibru yin-yang automat produce un dezechilibru la nivelul organelor respective. Păi, în primul rând, o femeie care nu-și acceptă feminitatea nu va fi femeie. Va fi bărbat. În altă ori de idei, este foarte greu de trăit cu un bărbat, pentru că un bărbat va vrea să conducă. Și atunci, în loc să fie doi bărbați într-o casă, o să fie, în loc să fie un singur bărbat în casă, o să fie doi. În altă ori de idei, femeile care sunt masculine și dominatoare sunt castratoare. Deci, automat, bărbatul de lângă ele, dacă e cumva mai mic ca vârsta stală, va rămâne fără cohone. Deci va lua și bruma de masculinitate pe care o are. Și o să ne trezim că e o femeie bărbat care are o femeie bărbat care are lângă ea un soț care spală, gătește, crește copiii și se întreabă de ce nu mai poate să-i opună, pentru că, dar de fapt, el a castrat. Deci, doamnelor, dacă vreți ca un bărbat să fie bărbat, nu-l pune să spele, să calge și să ștargă copiii la fund. Pentru că aia va distruge masculinitatea. Și nu o să mai aibă ce să vă facă. Competiția dintre femei nu e cauzată de iubire, de neiubire sau de ură. În general, să știți că femeile care sunt femei colaborează. Nu sunt în competiție. Competiția este yang. Deci se vede că întrebarea asta a fost pusă de o femeie bărbat. O femeie, femeie, nu s-ar fi niciodată la întrebarea asta. De ce? Pur și simplu. Femeile nu sunt în competiție unele cu altele, ba din contră colaborează. În momentul în care femeile sunt în competiție, înseamnă că ele sunt bărbați la nivel interior. Competiția este specifică testosteronului. Că de-aia este. Oi, o femeie dacă tinde să vrea să fie lider, să fie nu știu ce, ea va fi sigur bărbat la nivel interior, în niciun caz femeie. Eu nu zic că e locul femeii în bucătărie. Și mai ales dacă nu-i place. Pentru că o mâncare făcută de o femeie care nu-i place să gătească e groaznică. Nu mănâncă nici cățel. Dar cred că o formă de învățare a feminității este bucătăria. Și vă spun și de ce. Ce se întâmpla în vechi timpuri, când oamenii erau sălbatici? Principiul feminin ce făcea? Rămânea acasă, avea grijă de copii, făcea focul, gătea. Bărbatul ce făcea? Se ducea, vâna, se întorcea, jucuia animalul, făcea tot ce ține de partea asta, yang. Ați înțeles? Ori femeia gătea. Da? În timp, deci gătitul este feminin, nu e masculin. Și atunci, exersarea principiului yin presupune învățarea să gătești. Nu înseamnă să... Pare rău, dar gătitul nu e yang. Vânatul e yang. Gătitul e yin. Dar evident că cei mai buni, cum să spun eu, dintre cei care gătesc sunt bărbații, pentru că și mai ales vânătorii. Pentru că, mă rog, așa se întâmplă. Dar nu ca și, doamne ferește, nu sunt de acord că, doamne, trebuie să stea femeia în bucătărie. Dar eu le spun, dacă vreți să exersați inul, apoi trebuie să ai grijă de copii, trebuie să faci curat, trebuie să nu te deranjeze că mături, că speri, să nu te deranjeze că gătești,
că spelvase, care sunt ale principiului in. Asta nu înseamnă că trebuie făcute de asta. Că femeia trebuie să facă asta. Doamne ferește. Dar, dacă ea vrea să fie femeie, atunci ar trebui să o facă. Un bărbat, dacă face asta, devine să se efeminează. Deci un bărbat care se apucă, gătește, spală, face curat, bate covoarele, dă cu aspiratorul, va deveni in. Astea nu sunt atribute yang. Îmi pare rău, dar asta e realitatea. Mai departe. Absolut, da. Maternitatea este fundamentală pentru o femeie, ca să înțeleagă ce înseamnă principiul feminin. Pentru că nu poți să înțelegi ce înseamnă femeia dacă n-ai avut în viața ta copii, dacă n-ai avut sentimentul maternității, dacă n-a crescut în tine un copil, dacă nu e, da, dacă nu ai alăptat. Deci o femeie care alăptează va gândi cu totul altfel decât una care n-a alăptat în viața ei. Adică, până și asta ține de interiorul persoanei respectivă. Adică, știți? Capacitatea de jertfă este un atribut specific in. Mamele se grează să frigă, nu tații. Da? Capacitatea asta de jertfă. Ori n-ai cum să înțelegi ce înseamnă un copil, n-ai cum să înțelegi ce înseamnă să fii mamă, efectiv, n-ai cum să înțelegi ce înseamnă să fii femeie dacă n-ai fost și mamă. Absolut. Deci dacă nu poate să facă, a crește un copil este o formă să-ți dezvolți maternitatea. Să-ți dezvolți principiul feminin. Absolut. Atât mai mult cât nu e al tău. Pentru că atunci când e al tău, mă rog, e altceva. Dar când e copilul la altuia și te-a pus și crește, este o dovadă mult mai mare de, eu știu, de iubire față de semeni, față de oameni, față de copii. Absolut. Toate femeile au un program să vrea să aibă o relație, un prieten, un iubit, să uită, vai ce frumos arată ăștia de mânunță, să vreau și eu așa. Dar ele, în realitate, urăsc bărbații. Deci, femeile de multe ori, și mai ales femeile astea young, sunt îndrăgostite de conceptul de familie, dar ele judecă ca un bărbat. Adică, ar vrea ori să polinizeze tot, adică să culce cu toți, da, așa, și de multe ori asta nici nu răzbate la nivel de conștient. Ori, cum să zic eu, să stea ea la mama și ăla la maica sa. Adică, în niciun caz, femeile care sunt young își doresc cel mai mult să fie singuri, nu doresc să aibă o relație. Dar conștient, adică la nivel de conștiință și la nivel de suflet, pentru că ăsta este un program divin. Să intrăm într-o relație, să avem o familie. Numai că ei, la nivel interior, nu vor. Un bărbat, adevărat bărbat, nu se vrea niciodată să fie să legat de o femeie. O femeie specifică young va trăi foarte greu în familie. Iar dacă stă, stă așa, pentru că așa zice societatea, așa a fost educația, așa zice biserica, nu pentru că simte ea. Nu simte nimic. Propriei feminități, absolut da. Pentru că de cele mai multe ori neacceptarea feminității merge strânsă legătură cu neacceptarea propriei sexualități, deci a propriilor organe sexuale. Deci sunt femei care nici măcar nu știu cum arată jos, că nu au fost curate, nu au fost curioase să se vadă. Adică atâta neiubire au, cât vorbesc despre organul lor sexual cu dânsa. Adică dânsa e păsărica lor. Înțelegeți? Deci ideea este că ele consideră propriul lor organ sexual ca fiind în exterior, în afara lor. Tocmai pentru că n-au acceptat propria sexualitate, n-au acceptat propria feminitate. Pentru că feminitatea, în cazul unui om, vine și cu organele sexuale, și cu sânii, și cu organele genitale. Ori el nu-și acceptă nici sânii, nici organele genitale. Și de multe ori au probleme de sân sau de organe genitale, tocmai pentru că nu și-au acceptat feminitatea sau sexualitatea. Mai departe. Absolut, da. Deci, unul dintre motivele pentru care sunt bubuile astea din familii și de că divorțează toți, se împarte, se despart, se duc, se va așa,
Că este o formă de educație rapidă. Dar un om nu poate să se cunoască pe el însuși decât în singurătate. Și cum poate să existe singurătate în familie în momentul în care ești legat în altar? Pentru că altarul te leagă, leagă toate câmpurile, leagă aia și nu mai știi care ești tu. Și atunci, singura soluție pentru dobândirea conștiinței de sine, a cunoașterii de sine, a identității de sine, este divorțul. Și de-abia în singurătate o femeie poate să-și dea seama cine e ea și ce poate. Și atunci, plus că femeile, tocmai pentru că există chestia asta cu sexul slab și nu există niciun slab, femeile sunt foarte puternice. Pentru că există această idee de slăbiciune, nu pot să-și dea seama că sunt puternice pe adevărat decât în singurătate, când trec prin niște încercări prin care alții n-ar putea să treacă. Și atunci, de multe ori, se îngăduie divorțul special ca să se descopere pe ele însele, să-și dea seama de valoarea lor și de puterea lor interioară și să înceapă să iubească pe ele însele. Pentru că problema neacceptării propriei feminități se reduce la scăderea stimei de sine ca om și ca femeie. Deci, degeaba ai un spirit masculin puternic și orgolios, că el va fi într-un trup de femeie pe care o disprețuiește și va fi un om cu o stimă de sine scăzută. Ori asta evident că influențează și relația, și relațiile cu bărbați, și relațiile cu oameni, și cu copii, și cu toată lumea. Poate să fie o lecție de viață. Sunt femei care sunt la odihnă și atunci le îngăduie Dumnezeu un bărbat care are grijă de ele. Sunt femeile care sunt îngeri întrupați și astea oricum pot să dea peste un bărbat care să le dețină, pentru că, mă rog, așa e îngăduit de sus. Sunt femeile care sunt vampiri și astea oricum nu pot decât să trăiască așa de pe urma altora. Sunt femeile care, mă rog, sunt luate de val, sunt luate de strălucirea banilor. Sunt și astea. Sunt femei care consideră, chiar dacă nu iubesc, iau un bărbat bogat pentru că cum să zic eu, bogăția sau banii permite copiilor să se dezvolte într-un mod în care și-ar fi dorit ea. Adică femeile își doresc să-și dea copiii la școli înalte, la mai știu eu ce. Să mă iertă Dumnezeu, eu n-am fost nici la școli particulare decât în primii 2 ani de viață și restul am fost la stat. Și vreau să spun că asta nu m-a împiedicat să am ceva în cap. Poate că aș fi avut altă educație dacă aș fi studiat la Cambridge sau Oxford sau mai știu unde, dar în niciun caz n-aș fi avut experiențele pe care le-am avut și care m-au determinat și care poate că m-au făcut ceea ce sunt. Deci eu nu cred că studiile în locuri foarte speciale îți dau ceva în plus, dar sigur îți iau și ceva. Ori cred că este greșit această cum să zic eu, această motivație a femeilor de a-și alege bărbați cu bani doar pentru ca copiilor să nu aibă, mă rog, niște lipsuri în detrimentul sufletului. Sincer, e o tâmpenie. Dar ăsta e un adevăr. În general, femeile nu se simt împlinite dacă nu au copii sau dacă nu au familie. Numai că părerea mea este că cel mai important lucru este să ajungi să te simți împlinit indiferent cum și cu cine ești. E adevărat că asta pot să spun și ca maestru, că e greu să trăiești singur. Și că ca bărbat, sufletul unei femei îți poate bucura viața. Dom'le, dar ce poate face și negre. Adică sunt cele două variante. Ori cred că omul pe pământ nu e făcut să trăiască singur. Și de asta, în general, oamenii singuri sunt oameni care vor să fie singuri, nu pentru că neapărat așa a fost să fie singur. Cred că noi alegem să fim singuri și atunci asta determinăm. Absolut nu. Deci, în primul rând, dacă eu am o problemă cu feminitatea, clar, deci dacă eu am problemă cu inul, automat am o problemă cu principiul feminin divin. Da? Deci dacă eu nu am o problemă cu propria feminitate, clar o să am o problemă cu Maica, pentru că principiul feminin divin înseamnă Maica Domnului.
Deci dacă eu nu iubesc femeile, sunt un misogin, clar o să am o problemă cu Maica Domnului. Că nu înțeleg, înseamnă că principiul femeii divin. Toată lumea îi văd pe cădă de ea care sunt misogini, dar citesc rugăciuni către Maica Domnului. Nu înțeles nimic. Că prin femeia pe pământ este manifestarea în plan fizic a principiului femeii divine, adică a Maicii Domnului. Bărbatul pe pământ este manifestarea în plan fizic a principiului masculin divin, adică al lui Iisus Hristos. Dacă nu iubesc pe Maica, n-am cum să iubesc femeia. Dacă nu iubesc femeia, n-am cum să iubesc pe Maica. E o prostie și un nonsens. Da? Și atunci, în funcție de asta, de fapt, eu mă raportez, dacă iubesc femeia, o să iubesc ei, o să iubesc principiul feminin divin. Deci, automat, dacă sunt în consens cu principiul feminin divin, ce înseamnă? Că sunt în consens cu cu feminitatea mea. Bun. Deci, e important. Am un om. Un om nu este numai principiul masculin. Am yin și yang, care se unesc în chakra 6. Hai, lasă-mi ne acum, da? Deci, am yin și yang care se unesc în chakra 6. Ei, există un nivel la care nu mai pot să evoluez dacă yin și yang nu sunt în consens. Dacă n-am ajuns să armonizez, să împac femininul cu masculinul din mine. Ori, e clar că dacă o femeie are ăsta deficitar, ce va fi? Deci dacă eu ne dinu, ce o să predomin? Ia unul. Deci va fi masculin. Cât de mult ne influențează? Pe noi femeile, poate. Pe toți ne influențează. Evident că ne influențează subconștientul de feminin. Păi de ce? Păi tot mai spuneam. Dacă eu, Dragoș Argeșanu, sunt format din yin și din yang și eu îmi neg yin-ul, deci automat o să am blocată ce? Un meridian. Deci automat o să am blocate anumite organe. Deci automat o să am blocate anumite energii. Deci eu mă blochez pe mine. Prin ce? Prin atitudinea mea vis-a-vis de principiul feminin divin relativ la yang. Deci automat, cum să vă zic eu, atitudinea mea vis-a-vis de yin se adună cu atitudinea voastră vis-a-vis de yin, deci vis-a-vis de principiul feminin divin, creăm un subconștient de grup feminin sau atitudine vis-a-vis de subconștientul ăsta de grup de film, sub acest o adunere relativă la acest subconștient de grup feminin, iar acest subconștient de grup feminin mă va influența la rândul lui prin ce? Prin inul meu. Da? Principiul feminin din mine. Domnule, primul să vrea să fie femeie. Primul pas este să vreau să fiu femeie. Că dacă vreau să fiu femeie, o să găsesc și calea să fiu femeie. Că dacă vreau să fiu femeie, țineți minte cu ce își doresc femeile, cu cum îl chema? O factură. Ce-ți dorești femeile, da? Cum îl cheamă, m-a jucat în armă montară? Îl știi? Mă rog. Și la un moment dat, omul a început să se epileze, să-și pună ciorapi fini, s-a pus pe tocuri, s-a pensat, chestii de genul ăsta, ca să înțeleagă prin ce trece o femeie. Ca să înțeleg ce înseamnă o femeie, trebuie să trăiesc ca o femeie. Ca să trăiesc ca o femeie, mă uit în jur. Ce fac femeile din jurul meu? Și trăiesc asemenea lor. Da? Asta este primul pas. Copiez femeile din jurul meu. Ca să le înțeleg, să intru în. Da? În al doilea de idei, caut manifestări tip yin. Muzica e yin. Păi depinde de muzică, da? Evident. Baletul e yin. Dansul poate fi yin, dar depinde de dans. Sunt sporturi yin?
Sunt. Sunt activități in? Sunt. Deci eu trebuie să caut activități in, ca să dezvolt in-ul din mine. Da? Există mâncare? Există mâncare in? Absolut. Și atunci, automat, îmi modific in-ul. Și mă apropii de in. Rugăciunea. Rugăciunea către Maica. 2. Conectarea la entitățile spirituale feminine. Indiferent că sunt de sus în jos. Da? Maica. Sfinții. Sfinții. Femeile sfinte. Deci, dar toate astea conectează la principiul feminin. Bine. Păi foarte important. Haideți să vă spun de ce e important. Și dădeam aici exemplu. Că în mine există și yin și yang. Da? Da? Și facem doi oameni. Am un om. De fapt, un bărbat. O să vă spun cum se transmit mesajele subliminale. Toată lumea crede că noi suntem sisteme ermetic închise. Nu e adevărat. Să zicem că aici am un bărbat. Cum va fi el ca alcătuit? Nu tot așa? A? Nu la fel? Nu va avea tot in yang? Femeia nu va avea tot in yang? Dar în altă măsură, în alt raport. Bun. Inul ăsta e diferit de ăsta? Adică inul din mine e diferit de inul din tine? Sau de inul din Doamna? Nu e același in? Nu e același principiu feminin divin a acestei planete? Bun. Păi dacă inul ăsta e același, yang-ul ăsta e același, și eu, ca bărbat, urăsc inul din mine, ce va simți inul din Doamna? Nu va simți că sunt misogin? Și atunci nu-mi influențează părerea mea relativ la femeia din mine, relația cu femeile? Dar dacă eu am împăcat femeia din mine și eu mă iubesc pe mine și iubesc femeia din mine, ce o să simtă femeia de aici? Iubire? Relativ la. Și asta ce înseamnă? Că relația femeii în raport cu mine va fi cu totul alta decât dacă eu aș urâ femeii. Că femeia e intuitivă. Și fiind intuitivă, simte că o iubesc și că iubesc femeile. Ce se întâmplă cu femeile care urăsc bărbații? Da? O femeie care urăște bărbații. Va urâ yang-ul, da? Păi dacă urăsc yang-ul ăsta, nu urăsc și yang-ul ăsta, și atunci yang-ul din ăsta, care e în yang, nu va simți că mă urăște și atunci eu nu o să simt că femeia asta e castratoare? Că asta înseamnă. Când urăști iamul, urăști bărbații, urăști penisul, rămâne Domnul fără biluță. Și atunci atât este importantă relația mea, ca bărbat, cu principiul feminin divin. Pentru că dacă eu sunt în armonie cu principiul feminin divin, automat sunt în armonie cu femeile. Mă rog, cele care sunt femei. Nu cu cele care sunt bărbați. Bun. Mai avem întrebări? Ok. Deci ideea este în felul următor. E foarte important să vă armonizați în primul rând cu principiile feminine și principiile masculine, divine. Deci cu Dumnezeu Tatăl, Fiul și cu Maica. De ce? Dacă sunt în armonie cu astea, încep să văd manifestare in și yang din oamenii de lângă mine. Și evident că nu voi suporta la ceea ce, la ceilalți, ceea ce este mine. Dacă eu mă împac cu mine însumi, cu femeia din mine și cu bărbatul din mine, automat o să fiu în armonie și cu ceilalți oameni. Și cu principiul masculin și cu principiul feminin. Bun. Oricum o să revenim pe tema asta. Oricum vreau să revenim pe tema asta cu Doamne. Să vedem punctul lor de vedere. Eu v-am prezentat punctul meu de vedere, care este unul mai tehnic un pic, pentru că, mă rog, eu sunt în viața asta yang. Deja ce nu. Bun. Vă mulțumesc pentru atenție. Sper să vă fie de folos. Doamne ajută! O să rămân!